Unui egal echitabil? Da, un joc frumos, într-adevăr un rezultat echitabil. Ce să spun, un joc deschis, ambele echipe și-au dorit victoria. Domnule, după părerea mea a fost un joc frumos și rezultatul zic eu că e echitabil. Perioade oscilante pentru Hunedoara. Dar să știți că noi am început pregătirea mai târziu și cu două săptămâni înainte de a începe campionatul și ne-a fost destul de greu, încă nu suntem la capacitatea maximă în ceea ce ne privește pregătirea fizică. Un pic ne-a încurcat și Cupa României, dar sperăm în următoarele jocuri să ne punem la punct și din punct de vedere fizic. Când estimați că o să ajungeți la capacitate maximă? În două etape, maxim, o să fim la capacitate maximă. Suporterea și totuși o victorie în deplasare. Da, și noi ne dorim. Ce să zic, am riscat, ați văzut ultimată, mi-am dorit și echipa și-o dorit, am fundașul central, am urcat în atac, numai să câștigăm, am riscat, numai să câștigăm. Asta e fotbalul. Puteam să, spre final, să și pierdem. Mulțumim. Mulțumim. Mulțumim.